Odată ca și niciodată era o fetiță pe nume Andra. Era o fetiță foarte frumoasă, dar părinții ei au abandonat-o. Hai să vedem ce se întâmple. Aceasta era casa ei din Sisi. Ea venea de la școală până noaptea pentru că era foarte bună la matematică și vrea să-i până noaptea. Hai să vedem. Of, ce bosită. Nu știu ce se întâmplă cu mine. Deci, nu mai pot să respir. Poate că este mult mai drăguță, dar mie îmi place această cameruză. Iar mi-ar plăcea o căsuță foarte drăguță. Aia e? Mă schimb în camera asta. Aia e. Mă duc să m-am îmbrăcat, acum să mă pun la culcare. Asta că am uitat să stâng lumina. Toate bună. Să fiu frumoasă mâine. Ai vreau eu, dar nu se poate. Am uitat ceva. Eu mi-am făcut un nou job. Am uitat. Nu pot să dorm astăzi. Dar măcar că am dormit puțin. Mă duc să fac jobul. Nu pot să fac jobul fără bani. Să-mi iau și lucrurile. Da. Se părea rătăcită. Nu știu ce să fac. Nu mă limonzină unde trebuie să fac treaba. Nu chiar acolo, dar ar trebui să... Of, dar de ce trebuia să mă îmbrac așa? Știu de ce. Gata, nu știu. Trebuie să mă îmbrac. Ia. Așa. Să-mi iau lucrurile din camera așa. Am venit și eu. De prima dată să curățăm de pe jos, pentru că trebuie să mă până dimineața asta în ore 3. Sper că da să fiu mare. Asta am liceu și în calitate. Îmi doresc să fac un job foarte bun. Un job foarte cunoscut în ore întregi până în 6 ani, nu știu. Pentru că vreau să fiu la școală, adică să facă copiii să știe cum să fiu și ca și de job sau să înveț ceva de școală. Vreau să văd și eu, deci încă sunt și la școală. Da. Uite, m-am venit la mine. M-am venit, dar nu știu ce să fac. Când crește Ana mai mare? Ana este tânjită. Așa, ce frumoasă zi. Bună copilași, bună mami, e bună. Astăzi să învățăm, astăzi să dăm test la mate.
Mână, ați prin notele, puteți pleca acasă. Pa! Așa, gata. Ora asta, da. Nu am ce să fac, mă duc acasă. Să mănânc și unul sandwich de aici, de la școala asta. Așa, mănânc cu pizza. Oi. Mă duc acolo. Da, încă mai am încă o muncă foarte liniștită. Acolo pot să stau și eu ca un vernic facultastic. Ok, aștept să vină ceilalți. Deci, mama. Cine a fost primul care a dat vampiloscop? Da, Ioana, vină și stai la masă, ia. Dar deci trebuie să fiu așa. Plecați, mă duc și eu acasă, mă nervează. Eu sunt primarul pentru că, da. Dacă tu să știi, eu sunt primarul aleșilor. Așa, să schimb pe viteză, mă. Deci. Așa, am venit acasă să mă duc să mă schimb pentru că sunt foarte mult tarare, să mă spăl de prima dată, să mă schimb, să pot să merg în piscină. Nu. Să merg în piscină. Nu știu că piscina nu e, cred că bine gândită, dar și tot mă spăl. Acum să mă spăl și dinți, pentru că este bine. Să mă spăl pe dinți, așa. Che sorata. Gata, mai spălat pe dinți. Acum. Să mă schimb. Așa, bine. Ok. Da, deci...